Salut, eu sunt Dragoș de la Cel.ro și astăzi vă prezint telefonul banană Nokia 8110, telefonul de buget care costă 340 de lei. Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Haideți să ne uităm pe specificațiile telefonului, să-l desfacem și să vedem ce găsim în cutie. Pentru început avem o cameră de 2 megapixeli, pentru cei nostalgici avem Snake, un procesor Qualcomm 205 la 1,1 GHz dual core și, din punct de vedere al conectivității, avem hotspot, suport VoLTE, radio FM și cu jack 3.5, sincronizare cu contactele Google, calendar, Outlook și Google Assistant integrat în meniul telefonului, plus Google Maps. Haideți să vedem ce găsim în cutie. Mai întâi o să scot telefonul și o să lăsăm deoparte. Avem așa, căștile cu jack de 3.5, bateria de 1500 de mAh care rezistă până la 25 de zile în standby, cărticele și alimentatorul fără cablu USB detașabil. Pe partea de design, Nokia a ales ca material principal plasticul, cu certificarea IP52, adică va rezista la picături de ploaie, dar nu și în cazul în care îl scăpați în apă. Pe partea din față avem ecranul TFT 240 cu 320 de pixeli aspect 4x3, iar în partea de jos se regăsește sliderul ce descoperă tastele. Pe partea din spate se regăsește logo-ul Nokia, grila difuzorului, camera de 2 megapixeli și blitzul single tone. În partea de sus avem jack-ul 3.5 pentru căști și mufa de alimentare micro USB. Iar în partea de jos se regăsește microfonul. Pe partea software, Nokia a ales ca sistem de operare KaiOS, un sistem derivat din Firefox OS ce ne aduce aminte de vechiul sistem de operare Nokia. Meniul telefonului este ușor de folosit, cu iconițe intuitive și cu aplicații preinstalate ce sunt ușor de accesat. Meniul de setări este și el de asemenea intuitiv, organizat în taburi și liste cu funcții ce pot fi ușor accesate, fără să stăm să le căutăm prea mult în meniu. Revin asupra camerei telefonului. Așteptările nu pot fi foarte mari față de cei 2 megapixeli. Pentru a vedea pozele la rezoluția lor nativă, va fi nevoie de un ecran mai mare, deoarece rezoluția telefonului este mai mică decât cea a imaginilor. În concluzie, Nokia 8110 este un telefon de buget destinat seniorilor sau în cazul în care ai nevoie de un telefon secundar. Are o baterie de 1500 de mAh cu o autonomie interesantă de 25 de zile. Probabil cei nostalgici se vor simți mai încântați de acest telefon deoarece vine cu Snake preinstalat, este ușor, compact și poate să ducă la bun sfârșit orice solicitare de bază a unui telefon mobil. Ca alternativă în această gamă de preț, găsim Nokia 3310 din 2017, un telefon tot cu butoane, dar care nu beneficiază de integrarea Google, sau Nokia 1, un telefon cu touchscreen, Android Go 8.1 și cu update-uri la zi de la Google. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, el a fost Nokia 8110, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețul actualizat la zi. Alo!